Nu am niciun plan. Asta a fost cel mai ciudat lucru dintre toate. Nu era un plan. Nu când tatăl ei a auzit-o rostind cuvintele. Nu când mâna lui a lovit masa, semn al unei decizii care fusese deja luată cu mult înainte ca el să o anunțe. Nu când ea s-a uitat la el și a căutat acolo un semn, orice semn, care ar fi putut părea regret. Nu a găsit nimic. Vei fi soția contelui Caspian de Tornval, spuse el, iar vocea lui era aceeași ca atunci când vorbea despre recolta de toamnă sau despre un drum care necesita reparații la fermă. Mirela s-a uitat la mâinile ei. Mâini subțiri, cu degete mici și pete de cerneală pe vârfuri. Un semn al ritualului ei, de a scrie în fiecare dimineață pe o mică bucată de hârtie pe care nimeni nu ar citi-o vreodată. Aceste mâini erau singura parte din ea pe care o recunoștea ca fiind a ei. Restul aparținea deja altcuiva, tatălui ei, societății, acelui sistem care decidea care femei aveau valoare și care erau doar o povară. Da, a spus ea, doar un cuvânt. Tatăl s-a uitat la ea o clipă. Acel moment în care un alt tată ar fi privit în ochii fiicei sale, ar fi vrut cumva să atingă sufletul acelei copile. Apoi s-a întors și a plecat. Ușa s-a închis. Focul din șemineu trosnea. Mirela a rămas acolo, în scaunul ei, în lumina ei, și ceva în interiorul ei, ceva mic și tăcut, s-a contractat. Nu s-a rupt, nu s-a îndoit. S-a contractat ca o piatră pe care apa o lovește an de an, micșorându-se, dar devenind mai dură cu fiecare lovitură. Ea s-a uitat pe fereastră. Afară era octombrie. Copacii nu mai aveau frunze foșnitoare. Cerul era de un gri nemărginit. Mirela nu a avut de ales. Dar ea era cea care urma să plece. Ea era cea care urma să trăiască asta, ca și cum ar fi ales-o ea. Henrik Ashgat era al treilea fiu și el fusese cel care alesese această cale pentru ea. Calea pe care un alt tată ar fi numit-o onoare și pe care ea, în sinea ei, o numea cu un nume pe care nimeni nu-l rostea cu voce tare. Supunere. Ferma era frumoasă, dar era una dintre acele frumuseți care pot fi apreciate doar de departe. De aproape era o altă poveste. Pereții scârțâiau din cauza crăpăturilor. Acoperișul își pierdea bucăți în fiecare iarnă. Focul din șemineu era singurul lucru care menținea caldă camera principală, iar în restul casei frigul se instala ca un oaspete tăcut care plătește chirie. Henrik era un om al aparențelor, purta haine elegante, vorbea cu oamenii importanți, mergea la balurile londoneze în fiecare primăvară și se întorcea cu datorii noi și o reputație suficient de curată încât nimeni nu-l refuza la masa lor. Dar banii erau puțini și Mirela era singurul lucru pe care îl putea oferi. Nu, o ofertă. Era un alt mod de a spune. Un schimb. Henrik își achita o datorie față de fiica sa, iar contele Caspian de Tornval, care era singur și nu avea niciun interes, absolut deloc în dragoste, era de acord cu asta. Mirela a văzut asta. Era o persoană atentă, mai atentă decât este de obicei un copil, și citea bărbații așa cum citesc alții cărți. Henrik era o carte deschisă, o carte pe care el însuși credea că nu o citește nimeni. Contele Caspian de Tornval era altceva. Era o carte cu o pagină albă, fără text, nicio indicație. Asta o speria pe ea, nu pe el. Frica de a nu ști nimic cu adevărat. Dar Mirela nu era o fată speriată. Era puternică, nu așa cum erau puternice eroinele din cărțile pe care le citea. Puternică într-un fel diferit. Puternică așa cum este puternică o piatră, în rezistență, în supraviețuire. În a fi acolo, în a nu se rupe, chiar și atunci când apa era înghețată și frigul era totul. Și-a împachetat bagajele în 2 coșuri mici, unul pentru haine, unul pentru cărți, nimic altceva, nicio amintire, niciun lucru personal de-al mamei sale. Nu ea era cea care purta povara, ea era cea care mergea înainte, chiar dacă acea cale înainte nu era una pe care cineva o plănuise dinainte. Spinwall. Castelul se află la capătul unei cărări de piatră cenușie.
în vârful unui deal unde niciun drum nu era suficient de lat pentru 2 persoane. Trăsura era înghesuită pe cărarea aceea, iar Mirela s-a uitat pe fereastră și a văzut cum se transforma peisajul, de la maro verzui al câmpiei la griul închis al pietrelor și al copacilor fără frunze. Natura de acolo era diferită, nu era ostilă, era liniște. Era o tăcere pe care nimeni nu o alesese. Era acolo ca și cum acea bucată de pământ ar fi decis să fie altfel. Mirela îl iubea, în felul în care iubea lucruri pe care alții nu le iubeau, în felul în care iubea ploaia, iarna și diminețile întunecate. Castelul se înălța pe deal ca și cum ar fi crescut din el, nu construit, nu proiectat, crescut. Pietrele erau întunecate, cu licheni pe ele, turnurile erau înalte, iar ferestrele erau înguste. Niște crăpături subțiri care dădeau impresia că clădirea privea în exterior cu un singur ochi de suspiciune. Nu era un castel frumos, era un castel regal. Și Mirela, care se săturase de lucrurile frumoase pe din afară și putrede pe dinăuntru, a simțit o ușurare, a coborât din trăsură. Picioarele i-au atins pietrele. Era frig, un frig uscat care plutea în aer ca și cum aerul însuși ar fi fost făcut din el. Un servitor stătea acolo, înalt, tăcut, cu o față exersată să rămână inexpresivă. S-a înclinat. Contesa va fi condusă în camera ei, spuse el. Contesă. Cuvântul era nou pentru el. Era un titlu care nu era încă al ei. Era o haină pe care nu o încercase. Mirela s-a uitat la servitoare, iar el s-a uitat la ea, preț de o clipă, și ea a văzut în ochii lui ceva grijuliu. Nu milă, ceva mai liniștit, ceva care era recunoaștere, ca și cum el ar fi știut ceva ce ea încă nu știa. Nu a mai spus nimic. El s-a întors, iar ea l-a urmat. Camera era la etajul 3. Era mai mare decât dormitorul ei de acasă, mai mare decât dormitorul ei de acasă. Dormitorul din sufragerie și camera tatălui ei la un loc. Era un pat cu baldachin, perdele roșu închis, material gros mirosind a lemn lăcuit, și o fereastră mare care dădea spre un peisaj cu dealuri albe și copaci mari, maro închis, și nicio lumină în cameră, cu excepția celei care venea prin fereastră. Niciun foc în șemineu. Mirela s-a dus la fereastră, s-a uitat afară, era liniște, era frig, era exact ca ea. Ea și-a pus mâna pe pahar, paharul era rece. Și în frigul acela, în camera aceea care era a ei și nu era a ei în același timp, Mirela a respirat, o respirație lungă și lentă, ca și cum ar fi absorbit aerul, ca și cum ar fi fost ceva ce trebuia să memoreze. Era prima dată în viața ei când ceva era în întregime al ei. Camera, fereastra, frigul. Asta este. S-a dus la marginea patului, patul care era moale, care era cald pe materialul său, chiar dacă focul nu ardea, și s-a uitat la mâinile ei, la degetele ei pătate cu cerneală, la mâinile care aveau să scrie în noaptea aceea, în camera aceea pentru prima dată, o poveste care nu aparținea nimănui altcuiva. Nu a sunat-o în prima zi, nici măcar în al doilea. În a treia seară, când Mirela a coborât la cină, însoțită de o femeie mai în vârstă, doamna camerei care era mută ca un mormânt, contele Caspian de Cornwall era în sufragerie. El stătea în capul mesei, o masă lungă, ca de mogul, suficient de mare pentru 10 persoane, dar la care nu era nimeni altcineva. El stătea la un capăt, ea la celălalt. Distanța era deliberată. Mirela îl privea. Caspian din Cornwall era un bărbat înalt, așa cum sunt alți bărbați înalți, ca și cum corpurile lor ar fi fost construite în jurul unei axe de autoritate. Era brunet, părul său era închis la culoare, ochii întunecați și chiar și hainele sale erau închise la culoare, negre, ca și cum ar fi refuzat să lase vreo culoare să-și pătrundă viața. Fața îi era rigidă, maxilar, frunte, nicio emoție în ele, cu excepția unei hotărâri tăcute, ca și cum fiecare mușchi ar fi fost poziționat în jurul unui nucleu de control. Nu s-a uitat la ea, nu în momentul în care a intrat, nu în momentul în care s-a așezat.
Ochii ei erau ațintiți asupra farfuriei, farfuria goală din fața ei, ca și cum ar fi fost o piesă de mobilier. Mirela se așeză și se uită la farfurie. Mâncarea fusese adusă, o supă de miel, pâine, ceva închis la culoare într-o oală. Niciun cuvânt nu s-a rostit pe tot parcursul cinei. Mânca cu mâini atente, nu grăbite, dar nici ritualice. Mâini mari, cu degete lungi și curbate, care strângeau furculița mică. Mâini care păreau să furnice de război. Mirela recunoștea asta. Era un semn pe care îl știa, nu de la tatăl ei, nu de la vreun bărbat pe care îl cunoștea, din cărțile pe care le citea, de la bărbații pe care îi descriau cărțile, mâini care se luptaseră în ele. Cina s-a terminat fără să se fi rostit un singur cuvânt. S-a întors și a plecat fără să se uite la ea, iar ea a rămas acolo la masa mare, cu farfuria goală și ceva în piept, care nu era durere. Nu era. Era ceva mai liniștit. Era curiozitate. 1, 2, 3. Zilele au fost identice. Mirela se trezea dimineața, în lumina cenușie care se revărsa prin fereastra mare. Se spăla în apa rece adusă de o tânără fată, al cărei nume nu-l știa. Fata era tăcută, rapidă, prezentă și absentă în același timp. Mirela se pregătea, în rochii pe care îi le puneau la dispoziție, în culori închise, din materiale mai grele decât orice purtase vreodată. Ea a coborât la micul dejun. El nu era acolo. Ea a coborât la prânz. El nu era acolo. Noaptea, el era acolo, în capul mesei, în același loc, cu ochii ațintiți asupra farfuriei. Mirela era la celălalt capăt. Și între ei acea distanță care exista, nimic, niciun cuvânt, niciun gest, nici o încercare de a umple acel spațiu cu altceva decât tăcerea. Mirela nu a avut nimic împotrivă, nu în prima săptămână. Cunoștea tăcerea. Era un mod pe care îl știa. Cum să fie în tăcere, cum să respire în ea, cum să o transforme nu într-un dușman, ci într-o tovarășă. Dar în a doua săptămână ceva s-a schimbat. Nu pe el, nu pe nimic vizibil, în ea. Mirela a început să citească Castelul, să-l citească ca și cum ar fi fost un text pe care îl învăța. A mers pe coridor, dimineața când era liniște și lumina era gri, și s-a uitat la picturile de pe perete. Nu erau portrete ale unor oameni frumoși, erau peisaje, întunecate, austere, cu pietre, apă și ceruri aproape negre. Natura era aspră, natura frumoasă în asprimea ei. S-a dus la bibliotecă, o cameră pe care a găsit-o în a treia zi, la capătul unui coridor îngust, unde mirosea a lemn vechi și a hârtii vechi. Era o cameră plină de cărți, cărți stivuite pe rafturi înalte, care ajungeau până la tavan, unele dintre ele prăfuite, altele nu. Fără praf. Mirela a observat asta. Cărțile care nu erau pline de praf fuseseră citite recent. Aceste cărți s-a uitat la ele, despre istorie, război, filosofie, fără ficțiune, fără poezie, fără dragoste. Citea lucruri dificile, lucruri despre control, despre putere, despre înțelegerea lumii fără sentimente. Mirela a înțeles asta. Cărțile ei, erau pe un raft care ar fi fost prăfuit, pe care nicio mână nu l-ar fi atins. A 11-a zi. Mirela era în bibliotecă. Era dimineață, lumina era gri și mirosea a hârtie veche și citea o carte pe care credea că o găsise pe un raft jos. O poveste veche, scrisă într-un limbaj vechi, pe care trebuia să o citească de mai multe ori ca să o înțeleagă. Ușa s-a deschis. Caspian era acolo. S-a oprit. Nu era o oprire planificată, era una involuntară, ca și cum s-ar fi împiedicat de ceva în care nu se aștepta să se afle. Mirela s-a uitat la el pentru prima dată, ochii ei întâlnindu-i pe ai lui, și a văzut. A fost surprins. Nu surprinsă așa cum un bărbat este surprins de ceva plăcut. Surprinsă așa cum un bărbat este surprins de ceva ce nu a fost binevenit, adică neplanificat. S-a uitat la ea. S-a uitat la cartea din mâna ei. S-a uitat din nou la ea. Niciun cuvânt.
Mirela nu s-a mișcat, nu s-a ridicat, nu a lăsat cartea jos. Era pur și simplu acolo, în scaun, cu cartea în mână, cu ochii ațintiți asupra lui, și era calmă. Liniștea era ceea ce avea ea gratuit. Liniștea era ceea ce Caspian din Cornwall nu avea. S-a întors și a plecat. Ușa s-a închis. Mirela s-a uitat fix la ușa închisă preț de o clipă. Apoi el s-a uitat la carte, a întors o pagină, a continuat, a început să o observe. Nu era o observație evidentă, nu era vorba de asta. Era o observație tăcută, una în care nu ar fi detectat nimic dacă nu ar fi fost atentă, dar era atentă. Mirela era foarte atentă la toate. Prima dată a fost la cină, în a 12-a zi. Era în capul mesei, în același loc, și ochii îi erau ațintiți asupra farfuriei, așa cum era ritualul. Dar ceva era diferit. Ceva la corpul lui era diferit, ceva în postura lui, ceva în felul în care stăteau mâinile pe masă. Se uita la ea, nu în ochii ei, la mâinile ei. Mirela a văzut asta. S-a uitat la mâinile ei, la degetele ei pătate de cerneală și a înțeles. El observase. A doua oară a fost dimineața, în a 14-a zi. Mirela mergea pe hol spre bibliotecă și a trecut pe lângă o cameră unde ușa era deschisă. El era acolo, înăuntru la un birou cu hârtii în fața lui. Se uita pe fereastră, iar Mirela mergea pe hol, iar el și-a îndreptat privirea spre ea. Un moment, o singură clipă. Nu s-a oprit. A continuat să meargă. Dar ceva din interiorul ei a observat asta, ca o piatră care cade într-un lac, ceva care era o unduire în apă. A treia oară a fost noaptea, în a 15-a zi. Cina a fost, ca orice cină, tăcută. Dar la sfârșitul cinei, când Mirela s-a ridicat, s-a uitat la el și în capul mesei, iar el se uita la ea. Nu pentru mâinile ei, pentru ea, pentru ochii ei. A fost acolo o clipă care a fost mai lungă decât ar fi trebuit să fie o clipă. Și în acea clipă, Mirela a văzut în ochii lui ceva ce nu se aștepta să vadă. Nu era căldură, nu era iubire, nu era ceva frumos, era foame. Nu foame în felul în care gândea ea, foame într-un alt fel, foame în felul în care un bărbat este însetat de ceva ce nu știa că își dorește. Mirela s-a întors și a plecat. Nu s-a mișcat deloc. A 20-a zi, Mirela era în camera ei. Era noapte, era întuneric și focul nu ardea în șemineu, nu în camera aceea, nimic din ce fusese aprins de la început, și îi era frig. Îi era frig așa cum i-ar fi fost frig în fiecare dimineață. Un frig familiar, controlabil, rece într-un fel diferit. Un frig care venea de afară, intra pe fereastră, venea din aer și îi se întindea în oase ca și cum ar fi rămas. S-a înfășurat într-o pătură care era pe pat. O pătură grea de lână de culoare închisă, care mirosea a ceva vechi și lemnos. Nu a fost de ajuns. S-a dus la fereastră. S-a uitat afară. Iarna se apropia. O putea vedea pe cer, care era aproape alb, în copaci, care erau aproape fără frunze, în aer care era aproape înghețat. A lovit. O bătaie în ușa ei. Mirela s-a întors. Da, a spus ea. Ușa s-a deschis. Nu era o servitoare, nu era doamna din cameră, era caspică. A el era acolo, în prag, și s-a uitat la ea, la pătura în care era înfășurată, la fereastra deschisă din spatele ei, la ea. Niciun cuvânt de la el, niciun cuvânt de la ea. S-a întors, a plecat și ea a rămas din nou singură. Dar în a doua dimineață, Mirela s-a trezit și s-a dus la șemineu, iar focul ardea. Nu erau servitori care fuseseră acolo. Nu existau urme care să indice că cineva intrase în timpul nopții. Dar focul ardea. Mirela stătea acolo sus în fața focului și simțea căldură pe față. Se uita la flăcările care dansau în șemineu și ceva în interiorul ei era un fel pe care nu-l putea numi. Nu a fost recunoștință. A fost mai liniștit decât recunoștința. A fost recunoaștere.
A 25-a zi. Cina a fost ca în fiecare seară la masa mare. El la un capăt, ea la celălalt. Mâncarea a fost adusă. Liniștea domnea, ca și cum ar fi fost o a treia persoană la masă. Dar în noaptea aceea ceva era diferit. Mirela s-a uitat la el, nu la mâinile ei, nu la farfurie, la el. Și el s-a uitat la ea, nu la farfurie, nu la fereastră, la ea. Și între ei, distanța mesei nu era, pentru prima dată, o barieră. Nu a fost o barieră. Era un spațiu încărcat, ca și cum aerul dintre ele ar fi fost electric, ca și cum fiecare particulă ar vibra cu ceva pe care nimeni nu-l putea numi. El nu a vorbit. Ea nu a vorbit. Dar la sfârșitul cinei, când ea s-a ridicat, el a spus ceva. Un singur cuvânt. Rece. Nu era o întrebare, nu era o afirmație, era o confirmare, ca și cum ar fi recunoscut ceva ce nu voia să admită. Mirela s-a uitat la el. Da, a spus ea. Și în acel da era ceva mai mult decât un acord. Exista o legătură, prima legătură care se stabilise vreodată între ei, și era mică, era liniștită și era ca o sămânță plantată în pământ rece. S-a întors și a plecat. Nu s-a mișcat. După acea conversație, ceva s-a schimbat la castelul Thornwall. Nimic exterior nu era diferit. Nu era asta. Din exterior, castelul era la fel. Pietrele erau aceleași, turnurile erau aceleași, frigul era același, dar în interior, în ceva invizibil, dacă nu îl căutai, ceva era diferit. Caspian a început să fie acolo. Nu acolo așa cum fusese de la început, la masă, în capul mesei, cu ochii în farfurie. Acolo, într-un mod diferit. Acolo, în felul în care un om este prezent, în ceva care este mai mult decât corpul său. Prima dată a fost dimineața, în a 29-a zi. Mirela a coborât la micul dejun și el era acolo, la masă, în același loc. Dar, pentru prima dată, s-a uitat la ea când a intrat. Niciun cuvânt. Dar ochii lui erau ațintiți asupra ei. A doua oară a fost, în a 30-a zi, în bibliotecă. Mirela era acolo. Era dimineață, era singură, ca în fiecare dimineață. Și citea. Și ușa s-a deschis și el era acolo. Nu s-a oprit, nu era vorba de asta. S-a dus la scaunul care era al doilea scaun de lângă foc și s-a așezat, a luat o carte de pe un raft din apropiere și a început să citească. Niciun cuvânt. Doi bărbați, un foc, cărți. Liniștea care, pentru prima dată, nu era un dușman. Era un spațiu împărtășit. Mirela nu s-a uitat la el, nu direct, dar era conștientă de el, de respirația lui, de felul în care degetele îi întorceau paginile, de felul în care se foia pe scaun când nu se simțea confortabil. El era om. Acesta era cel mai surprinzător lucru pe care l-ar fi descoperit. Caspian de Thornwall. Conțele de care oamenii se temeau, despre care oamenii vorbeau pe un ton sumbru, era uman. Era un om rece, nu pentru că era crud, ci pentru că era frânt undeva în interior, într-un fel pe care alții nu-l vedeau. Mirela a văzut asta. A 33-a zi. Mirela se plimba prin grădină, era o grădină pe care ar fi găsit-o, un spațiu în spatele castelului, înconjurat de ziduri, plin de pietre, tufișuri și iarbă sălbatică de care nu-i păsa nimănui. A fost frumos. Mirela a mers prin ea, prin iarba înaltă peste pietrele de pe jos și a privit cerul cenușiu, a respirat aerul rece, dar curat, și a simțit, pentru prima dată după mult timp, ceva apropiat de pace. Și ea s-a oprit. În fața unui copac, un copac care se înălța la marginea grădinii, înalt și fără frunze, cu crengi care ajungeau până la cer, ca și cum ar fi încercat să apuce ceva dincolo de raza sa de acțiune, s-a oprit. Și ea s-a așezat. Pe pământ, pe iarba rece, cu spatele lipit de copac, cu ochii la cer. Și nu gândea deloc, pur și simplu era acolo. Caspian a văzut-o, de la fereastra lui de la etajul 2. Era acolo, la masă, cu hârtii în față, și s-a uitat afară, iar ea era acolo, în grădină, cu ochii ațintiți spre cer. Nu s-a mișcat. El stătea acolo și la fereastră
și ea stătea acolo, în grădină, și între ei erau sticla, aerul și depărtarea, iar timpul trecea, iar el nu se mișca. A 38-a zi. Mirela s-a trezit dimineața și îi era frig. Nu era rece, așa cum o simțea în fiecare dimineață, o răceală familiară, ceva ce putea controla. Rece într-un mod diferit. Rece în felul în care frigul era în interiorul ei, în oasele ei, în sângele ei. A încercat să se ridice. Corpul ei nu coopera. S-a prăbușit înapoi în pat și a simțit ceva greu pe piept, ceva care i-a îngreunat respirația, ceva care nu o lăsa să fie ea însăși. Boala era tăcută, nu era dramatic, nu era zgomotos, era liniște, ca și cum ar fi venit noaptea în timp ce dormea și s-ar fi așezat în ea ca și cum ar fi fost un rezident mutat acolo. Mirela a încercat să se ridice, pentru a doua oară, pentru a treia oară. A patra oară nu a mai încercat. Zăcea acolo, în pat, în camera ei, în lumina cenușie care se revărsa pe fereastră și respira încet, simțea greutatea și, pentru prima dată în viața ei, îi se făcea frică. Nu mi-e frică de boală, mi-e frică de altceva. Frică de a fi văzut, frică să fiu văzută așa, slabă, mică, frântă de el. El a văzut-o. Nu în prima zi, nu a fost vorba de asta. Mirela nu a venit la micul dejun, iar el nu a făcut niciun comentariu. A rămas lângă pat, a citit ziare. Nu a schimbat nimic. Dar în a doua zi, când ea nu a apărut la micul dejun și nici la cină, el a întrebat-o. Nu a întrebat-o pe Mirela, a întrebat-o pe doamna de la cameră, o femeie care locuise la castelul Thornwell mai mult decât trăise Mirela, și doamna i-a povestit. Boala. Caspian nu a reacționat. Nu în fața doamnei, nu în fața vreunui servitor. Nimic, nicio schimbare vizibilă. Dar s-a dus în noaptea aceea în camera Mirelei. L-a lovit, niciun răspuns. El a deschis ușa. Ea a rămas acolo, în pat, și l-a privit cu ochi care furnicau de febră, care furnicau de ceva dulce și ceva rece și frică. El a văzut frica. El nu a vorbit. S-a dus la pat, la margine, și s-a așezat. Încet, ca și cum s-ar fi apropiat de ceva fragil, ceva casant. Mirela nu s-a mișcat. L-a privit, ochii îi pulsau de febră și a văzut pe fața lui ceva ce nu fusese acolo niciodată, în tot timpul care trecuse de când sosise ea. Ea nu a văzut, pe chipul lui, nimic din masca aceea, nici din controlul acela, nici din hotărârea tăcută care fusese prezentă în fiecare clipă. Eram îngrijorată. Nu. Nu era îngrijorare, era ceva mai profund. Era ceva care îl străbătea în oase, ceva fundamental, ceva care era real. Și-a pus mâna pe fața ei. Mâna mare, mâna cu degetele lungi și curbate, care văzuse războiul. S-a odihnit pe fața ei, pe obrazul ei și s-a încălzit, cald. Mirela a închis ochii. Caspian a stat acolo, în fiecare noapte. Nu în pat cu ea, nu era vorba de asta. S-a așezat pe scaunul din colțul camerei care era întunecat, care avea un baldachin pe care doamna îl trazidumea. A rămas acolo în întuneric și a rămas tăcut. Mirela devenea conștientă de prezența lui în fiecare noapte. Devenea conștientă de respirația lui, lentă, profundă, și de felul în care se foia pe scaun când se simțea inconfortabil și de felul în care avea ochii deschiși, în întuneric, privind-o. Ea știa asta, că el se uita. Nu s-a spus nimic. El a rămas acolo, în noapte, și n-a spus nimic și ea n-a spus nimic, iar între ei a rămas ceva mai mult decât liniștea care fusese la masă, mai mult decât apropierea care fusese în bibliotecă. A rămas conexiune. O conexiune care era invizibilă, care era tăcută, care era reală. Dimineața când s-a trezit, el plecase deja. Dar ceva a rămas, pe masa de lângă pat, ceva ce nu fusese acolo în noaptea precedentă. Mâncare, o ceașcă de ceai încă caldă, o floare
mică, sălbatică și albă, pe care nimeni n-ar fi știut-o de unde venea. Mirela s-a uitat la floare. Ea nu știa numele florii, dar ea știa altceva. Știa că el fusese dimineața, pe întuneric, înainte să se trezească ea, în grădina închisă, unde era iarbă sălbatică și pietre, și că el culesese acea floare pentru ea. Boala s-a intensificat. Nu într-un mod dramatic, nu era asta. Era liniște, ca și cum ar fi crescut în ea, ca și cum ar fi devenit o parte din ea, ca și cum ar fi decis să rămână. Febra îi era mare. Respira cu greu. Mirela zăcea acolo, în pat, și nu se putea mișca, nu putea gândi limpede. Nu putea face nimic altceva decât să respire și să simtă greutatea pe piept. Doamna din cameră rămânea acolo, în fiecare dimineață, cu apă, cu mâncare pe care Mirela nu o mânca, cu mâini care o furnicau de blândețe pe frunte. Caspian a stat acolo, în fiecare noapte. Dar în noaptea aceea, a 42 noapte, nu a stat pe scaunul din colț. A stat aproape de pat. El stătea acolo sus pe margine și mâna lui se odihnea pe a ei, iar ea a văzut-o, prin ochii pe jumătate închiși, și a crezut că era un vis. Nu a fost un vis, el a rămas acolo. Și a vorbit pentru prima dată în tot timpul cât fusese bolnavă și a spus ceva cu o voce care nu era vocea lui obișnuită. Era o voce care era frântă. Era o voce care era slabă. Nu pleca, a spus el. 2 cuvinte. Mirela a deschis ochii, oricum, și s-a uitat la el. La ochii lui care străluceau întunecați în lumina slabă, la fața lui care nu era rigidă, care nu era controlată, care era vulnerabilă, și a văzut ce a rămas real. Îi era frică. Îi era frică să nu o piardă. Mirela nu a spus nimic și a pus mâna pe mâna lui, mâna care se odihnea pe a ei, și a apăsat puțin, ca și cum ar fi spus: "Sunt aici." S-a uitat la mâinile lor, mâinile care erau împreunate, și ceva pe fața lui s-a schimbat. Ceva ce fusese zidul care stătea acolo, tot timpul, la fiecare interacțiune, a început să se crape. A 43-a dimineață. Mirela s-a trezit. Febra se potolise. Nu dispăruse complet, nu încă, ci se diminuase, ca și cum ceva ar fi respins-o. Și-a dat ochii peste cap spre scaunul din colț. El a rămas acolo, cu ochii închiși, cu o față obosită, cu haine care furnicau din cauza semnelor care indicau că nu dormise, cu mâinile în poală, relaxate, fără furnicături de la garda de protecție. Mirela s-a uitat la el în lumina dimineții care se revărsa prin fereastră și l-a văzut nu pe contele Caspian de Cornwall, nu bărbatul despre care vorbeau oamenii, nu bărbatul rece, distant și intangibil. Un bărbat care era obosit, un om care era distrus, un bărbat care fusese singur mult timp. Ea nu s-a mișcat, l-a lăsat să doarmă. L-a lăsat acolo, în scaunul lui, în lumina ei, în tăcerea lui, și l-a privit cu ceva ce i-a rămas în piept, ceva ce nu era durere, nu era frică. A fost tandrețe. Zilele au trecut încet. Mirela se simțea mai bine, zi de zi încet, ca și cum corpul ei și-ar fi găsit drumul înapoi la ceva normal. A reușit să se ridice în a 45-a zi și s-a dus la fereastră, s-a uitat afară și a respirat aer curat. Caspian stătea acolo, în fiecare noapte pe scaunul din colț, dar felul lui de a fi era diferit. Nu a mai ascuns-o. Nu și-a ascuns sentimentele. Nu s-a ascuns pe sine. A stat acolo, deschis, într-un fel în care nu mai fusese niciodată. S-a uitat la ea când era în cameră cu ochi care nu păreau să fie în gardă, cu o privire care era blândă. Nu blândă în felul în care este blând un bărbat, blândă într-un alt fel. Blândă în felul în care ceva ce era dur devenise, permeabilă. Mirela a fost martoră la această schimbare, ea nu a comentat, dar l-a păstrat adânc în sinea ei, în acea parte liniștită a ei unde păstra lucrurile importante. A păstrat fiecare clipă. A trecut o clipă. I-a adus o pătură mai grea, mai călduroasă, nouă și care nu mai fusese niciodată în castel.
Ea nu a întrebat de unde vine, dar știa că trimisese pe cineva să o aducă. Un alt moment a fost, el era în bibliotecă, iar ea a intrat, iar el a ridicat privirea și a zâmbit. Nici un zâmbet cald, nici un zâmbet deschis, un zâmbet care era surprins, ca și cum ar fi fost surprins de el însuși, de faptul că zâmbise. Mirela i-a zâmbit la rândul ei, mic, liniștit, dar ea a zâmbit. A 48-a noapte, se aflau în bibliotecă, la locurile lor lângă foc, și focul ardea, iar cărțile zăceau nemișcate pe rafturi, iar liniștea domnea. Dar ceva diferit a rămas în acea tăcere. A rămas o tăcere caldă. Caspian a vorbit pentru prima dată în tot timpul în care fusese în castel, mai mult decât un cuvânt sau două. Nu s-a uitat la ea, ochii lui erau ațintiți asupra focului și a spus, nu a fost planificat. Mirela nu s-a mișcat. A ascultat. Nunta. Nu a fost ceva ce mi-am dorit. S-a oprit. Un moment care a părut a fi lung, dar nu este ceva ce regret. Nu mai este. Mirela s-a uitat la foc. Focul a dansat. Ea nu a spus nimic, nu imediat. I-a lăsat cuvintele să se așeze ca ploaia pe pământul rece și s-a gândit și a simțit și a rămas acolo cu el, în camera aceea, în lumina aceea. Nici eu, spuse ea în cele din urmă, și-a dat ochii peste cap spre ea. Un moment care a fost important, un moment care a fost real. Și în acel moment, în lumina focului, în castelul Cornwall, în liniștea care era, nu mai era un dușman, nu mai era o barieră, nu mai era un spațiu între ei, ci ceva care era împărtășit, ceva care era al lor. Nu a fost nevoie de alte cuvinte, dar când s-a dus în camera ei, în întuneric pe hol, a simțit ceva ce nu mai simțise de foarte mult timp. Nu era singură. După noaptea aceea, ceva s-a schimbat la castelul Cornwall. Nimic din exterior nu s-a schimbat. Nu asta era. La exterior, castelul a rămas la fel. Pietrele au rămas aceleași. Turnurile au rămas aceleași. Frigul a rămas același. Dar în interior, în ceva invizibil dacă nu-l căutai, ceva era diferit. Caspian a început să fie acolo. Nu acolo așa cum fusese de la început, la masă, în capul mesei, cu ochii în farfurie. Acolo într-un mod diferit. Acolo în felul în care un om este prezent, în ceva care este mai mult decât corpul său. Gesturile au început să apară. Nu e dramatic, nu e îndrăzneț, mic. Mâna lui pe spatele ei. În timp ce ea mergea pe hol, el stătea lângă ea și își puse mâna pe spatele ei. Ușoară, scurtă, ca și cum ar fi fost un reflex pe care nu-l putea controla. O privea fix peste tot, în fiecare cameră în care se aflau, ca și cum ar fi trebuit să verifice, e acolo, e bine. O floare în fiecare dimineață pe masa de lângă patul ei. Florile erau diferite, unele albe, altele galbene, unele cu petale mici și delicate, care păreau să vină de undeva din grădina închisă. Mirela nu a spus nimic despre flori, dar le ținea pe birou, pe pervaz, în camera ei și se uita la ele dimineața și simțea ceva persistând, în pieptul ei ceva cald, liniștit și real. El a văzut că ea l-a pus deoparte. Nu a spus nimic, dar el zâmbea, uneori când credea că ea nu se uita, un zâmbet mic care era tandrețe. A 54-a noapte. Mirela nu putea dormi. Era din nou acea insomnie care venise din copilărie, care venise în nopți sclipitoare de liniște și când singura ei dorință era să fie trează. Stătea întinsă acolo, în pat, în întuneric, și se uita la tavan și nu gândea nimic. A lovit. Știa, fără să se întoarcă, fără să se uite la ușă, că era el. Da, a spus ea. El a intrat. Stătea acolo, la intrare, și lumina care venea din hol era în spatele lui, iar el era o siluetă, înaltă, brunetă, și o privea cu ochi cărora, în întuneric, le lipsea vizibilitatea. Dar ea știa că el o privea. S-a dus la pat și s-a așezat pe margine. Încet.
ca și cum s-ar fi apropiat de ceva fragil, ceva casant. Mirela și-a dat ochii peste cap, în întuneric. El a rămas acolo. Ea a rămas acolo. Și în acel moment, în acea noapte, în acea cameră, în tăcerea care a urmat, tot ce a rămas între ei, tot ce s-a spus și tot ce a rămas nespus, a rămas acolo. Și-a pus mâna între ei. Ea și-a închis ochii. Și pentru prima dată, în viața ei, în castelul Cornwall, în ceva ce fusese viața ei, Mirela a simțit că nu era singură. A 55-a dimineață, lumina intra prin fereastră. Mirela se trezi și mâna lui era încă în a ei. El rămase acolo, lângă ea pe margine, cu ochii închiși, cu fața la fel de relaxată ca înainte. Ea l-a privit în lumina dimineții. Ea a văzut cicatrici pe mâna lui, pe antebraț, vizibile acolo unde hainele nu-l acopereau. Cicatrici care păreau vechi, care păreau nemișcate, care păreau parte din el, ca și cum ar fi fost scrise pe pielea lui. Mirela nu s-a mișcat să le atingă, dar ea și-a pus mâna în mâna lui, mâna care era în a ei, și a apăsat ușor, ca și cum ar fi spus, văd totul și e în regulă. S-a trezit. Ochii i s-au deschis și a văzut-o și pentru o clipă în ochii lui a persistat ceva care era frică. Frica de a fi fost văzut, frica de a fi fost cunoscut. Dar Mirela nu și-a mișcat mâna. Ea a rămas acolo și s-a uitat la mâna ei în mâna lui. Și ceva i-a rămas pe față, s-a așezat, ca și cum ceva ce fusese acolo de foarte mult timp, de ani de zile, de o viață întreagă, s-ar fi eliberat în sfârșit. El s-a uitat la ea. Ea s-a uitat la el și în lumina dimineții, în castelul Cornwall, în camera care fusese a ei și unde venea în fiecare seară, în liniștea care devenise, nu un dușman, nu o barieră, nu un spațiu între ei, ci ceva care era împărtășit, ceva care era al lor. Nu a fost nevoie de cuvinte. Au trecut luni. Iarna a dispărut. Încet, ca și cum ar fi plecat în tăcere, fără dramă, fără spectacol. Primăvara a venit în același mod liniștit, în același mod neanunțat, și grădina închisă a început să înflorească. Mirela stătea acolo, în grădină, în fiecare dimineață, în lumina care se încălzea pentru prima dată, pe iarba care era verde în loc de maro, și Caspian a rămas acolo, lângă ea, nu la distanță, nu într-un loc separat, de partea ei. Au mers prin grădină și de obicei stăteau liniștiți, dar liniștea era diferită acum, era caldă, era vie, era o liniște plină de ceva ce a rămas între ei, invizibil, liniștit, real. Mirela s-a uitat la florile care înfloriseră, cele albe, cele galbene și cele roșii, cu petalele lor mici și delicate, și s-a gândit la florile pe care îi le adusese în fiecare dimineață. Ea s-a întors spre el. "Mulțumesc," a spus ea, "pentru flori." S-a uitat la ea, ochii îi străluceau, cald, nu rigid, nu stăpânit de sine. "N-a fost nimic," a spus el, și a făcut o pauză. Și a spus mai încet, "Așa a fost ca să știe că nu era singură dimineața." Mirela a simțit ceva care persista în pieptul ei, ceva care nu era durere, care nu era frică. A rămas dragoste, nu o iubire zgomotoasă, nu o iubire dramatică, o iubire tăcută, care rămânea în lucrurile mărunte, care rămânea în mâinile împreunate, care rămânea în florile care înfloreau, care rămânea în diminețile împărtășite. Iubirea care a fost a lor. A văzut ceva pe fața ei, ceva ce putea fi citit, și nu a mai spus nimic, dar mâna i-a fost ridicată încet și s-a odihnit pe obrazul ei, exact așa cum se odihnise în prima noapte în care fusese bolnavă și a ținut-o acolo. Mirela a închis ochii. Focul nu ardea, era primăvară, lumina era caldă, dar ea simțea aceeași căldură, căldura care venea de la el. Nu a fost sfârșitul, a fost un început. Mirela și Caspian din Cornwall nu aveau să fie
cuplul despre care cântăreții aveau să cânte. Nu aveau să fie cuplul despre care oamenii vorbeau cu atâta căldură și invidie. Urmau să fie liniștiți. Urmau să fie în castelul lor, în grădina lor, în biblioteca lor, care se umpluse cu cărți citite de doi oameni, care citeau împreună, care împărtășeau. Aveau să fie în nopțile care răsunau în liniște, unde el stătea în locul lui sau lângă ea, unde mâinile li se împreunau, unde privirile li se întâlneau. Aveau să fie în diminețile care începeau cu o floare pe masă, cu lumina intrând pe fereastră, cu ceva ce rămânea între ei, care nu avea nume, care era real. Mirela a văzut asta, această viață care fusese a lor, și s-a gândit la tatăl ei, la Henry Cashgate, la cuvintele pe care le-a rostit în camera aceea în care trosnea focul. Vei fi soția contelui Caspian de Cornwall. A spus-o ca și cum ar fi fost o condamnare. Nu era asta, nu era asta. A fost eliberare. O eliberare liniștită, nu dramatică, ca și cum ar fi trecut din întuneric într-o lumină nu strălucitoare, dar caldă. Asta a fost de ajuns. Caspian stătea lângă ea, în grădină, în lumină, în liniște, și o privea cu ochii care străluceau deschiși, cu o privire care era tandrețe, cu un bărbat care nu se răcise mai tare, nu i-a fost mai frig, și Mirela, care era puternică în tăcerea ei, care era rezistentă în liniștea ei, care era piatra pe care apa o lovea an de an, a zâmbit. Un zâmbet care era mic. Asta a fost real. Aceea a fost a lor. Tăcerea care a rămas între ei nu mai era tăcere. Era o limbă pe care nimeni altcineva nu știa să o citească, dar ei știau. Și asta a fost de ajuns. Această poveste te-a emoționat? Spune-ne în comentarii ce ai simțit și din ce oraș ne urmărești. Aici este Love and Crown, iubiri interzise, unde fiecare poveste atinge inima. Clipuri noi de luni până sâmbătă la prânz. Dă like, comentează și abonează-te ca să nu ratezi următoarele povești.